Rugăciune pentru pace. Dumnezeul părinților noștri, Doamne, ai milă, Tu cel care ai făcut cerul și pământul și toate cele ce sunt pe el. Tu, cel care, pentru noi, oamenii și pentru a noastră mântuire, te-ai coborât din ceruri și te-ai făcut om, asemenea nouă într-o toate, în afară de păcat. Tu, cel care sus pe lemnul crucii ți-a întins prea curatele tale mâini și ți-ai vărsat prea cinstitul tău sânge ca să ne răscumpe din blestemul legii și să ne dăruiești împărăția ta cea veșnică. Tu, cel care ne-ai învrednicit să te numim Tată și să cerem împărăția și dreptatea ta, să se facă voia ta cea sfântă, precum în cer, așa și pe pământ. Tu, cel care ne-ai dat sfânta poruncă a dragostei zicând, aceasta vă poruncez vouă, să vă iubiți unii pe alții, și într-o aceasta vor cunoaște toți că sunteți ucenicii mei, dacă veți avea iubire unii pentru ceilalți. Tu, cel care ne-ai dat pacea ta zicând, pacea mea vă dau vouă, Miluiește-ne pe noi cu puterea ta cea mare, cunoscând nețărmurita ta milă și milostivirea ta cea multă către noi. Ne apropiem în genunchiat și cu inima smerită și înfrântă te rugăm, Doamne, nu cu mânia ta să ne mustri, nici cu urgia ta să ne pedepsești pe noi. Deschide, Doamne, milostivirile iubirii tale de oameni, și primește această rugăciune, adusă ție din buzele noastre, cele necurate. Și dacă rugăciunea noastră a nevrednicilor și a păcătoșilor nu este auzită, atunci să fie auzite rugăciunile aleșilor și sfinților tăi, cei care de la o margine la alta a pământului te roagă cei care pentru tine s-au nevoit și și-au vărsat sângele lor. Aceste rugăciuni și cereri, primindu-le, Doamne, mântuiește și păzește întreaga omenire și biserica ta și toate orașele și satele de amenințarea altor neamuri și de orice altă mânie, primejdie, nevoie și necaz. Scoală, Doamne, într ajutorul nostru și ne izbăvește pe noi pentru slava numelui tău. Împacă lumea ta întreagă, împrăști între neamuri pe cei ce doresc războiul, întoarce-ne pe toți la dumnezeiasca cunoaștere, ca, devenind cu toții o singură turmă, să te avem pe tine, Păstor, pe Domnul nostru, Isus Hristos. Mântuitorul și izpăvitorul nostru. Amin.